Este un moment în viața mea de mamă, de femeie, când vreau să arăt un pic mai odihnită, fără să fac ceva radical în sensul ăsta și vreau să arăt un pic mai tânără. Cred că da, la 40 plus ani încep să vezi ce ai pierdut. Și evident că îți dorești, repet, nu schimbări radicale, nu vreau să devin altcineva, pur și simplu vreau să semăn cu mine de acum 5 ani, să zicem. Am înțeles că este un tratament biostimulator, deci lucrează cu materialul clientului și scoate din pielea mea o rezervă de tinerețe și de prospețime, atât. Nu schimbă volumul feței, nu presupune niciun fel de modificare a trăsăturilor. Deci pur și simplu dă un pic ceasul înapoi. Calitatea pielii este importantă pentru mine pentru că eu nu mă machiez foarte mult. Sigur, mai pun un pic de ruj, un pic de blush, dar cam atât. Nu sunt o pasionată a make-up-ului ca să fac acele make-up-uri extrem de elaborate, cu foarte multe straturi, cu conturare. Și atunci, practic, pielea mea este ceea ce se vede foarte bine. Sigur că da, folosesc întotdeauna SPF-ul, am avut noroc să știu despre protecție și protecția solară mi-a stat întotdeauna în geantă, în mașină, de dimineața până când apune soarele, vară, iarnă, n-am tras chiulul la SPF și poate asta m-a și ajutat să am o piele cu o calitate relativ bună, dar vârsta, timpul își spune cuvântul, nimeni nu scapă de semnele trecerii timpului și da, vreau ca pielea mea, să-i spunem nudă, da? Deci fără make-up, să arate un pic mai bine, mai luminoasă, mai fermă, mai tânără.